Am început? Da, am început. Salutare la buni. Astăzi mi-am pierdut contul și mi-am pus și un așa exemplu ban. Mi-am creat un cont de YouTube și de Google, cred. Și astăzi vreau să fac un mic unboxing pentru și mi-am luat și bani și na. Acum hai să deschidem. Ce mă, păi, aia și o oră. Da, nu e șmecheră, dar n-am Still friends? This one's on the house. Lasă joc tot. Se pare că... Bine, eu nu prea știu engleză, nu știu ce... Da, am înțeles. Brawl Stars ieri. Mai facem o dată, nu se poate așa ceva, deci îl dezinstalez iară. Cât mai îmi ia să se instaleze verificare de pe... Astăzi îmi vin... Nu, mâine îmi vin ochelarii, poi mâine bicicleta și mai... Ce? Am dat bani pe toate conturile. Ok, cam atât a fost un mic unboxing, case opening, cred, nu unboxing, și pa, pa, sper să nu revină pe la 10 jumate.